Asta cea mai rungiu. Sănătate. Sănătate. Îmi pare bine că am venit la dumneavoastră. Asta cea mai rungiu și. Auzi. Dar dacă nu va fi cea mai bună apă din grajul ăsta, eu nu slopți. Eu cât e. Dar știi unde unde-s? Că și la picior îi ars. Prietenul tău. Cum îl cheamă? Ia să-ți dau. Giurcovici. Giurcovici. Sănătate, vă dorim. Asta lui Alinarea mică, am un mare păr de păiesc. Cum a părit? Alea două păreci, ăstea păreci. Care să fie păreci? Cum? Asta nu-i părește în rar. Aia cu aia spărele punem acum. Nu. Și luna-i părete cu neagră. Aia este părete o neagră cu sumă. Oriunde, și în Bucovina, și în lume. O negru cu un sur poți să-i pui părete. Mere, poți și galbă să pui. No, nu galbă, domnul Loții, dar negru cu sur poți. Că-i urât așa. Negru cu sur e bine. Hai mă să-i scot la... Sterică una, dar prima dată scoatem neagra. Domn Vasile, fim un pic afară? Da, sigur, că ți-o scoteam. Așa, așa, bună ziua. Să trăiți, domnul. Cum sunteți? Bine, stai? Bine, bine, mulțumesc. Ha? Frumos, da. Cu căruță ăștia. Da. Băi, la așa... Hai că le scoatem, domnul Loții. Hai că le scoatem pe tăți părinte. Stai, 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 de ce a fost supărat acum? Asta e o iapă de 4 ani pe 5. Așa? Așa cred că de 5 ani, nu vreau să vorbesc fără bine, e produsă la domnul Carol. Carol. Da, la domnul Carol. Care Carol? De la satul mare, de la Dobolț. De la Halmeu. Domnul Carol, Ivo. Da. Dumnealui a produs iapa asta. Și dintr-o sură, are mamă o sură foarte bună, și dintr-un arosar negru. Așa. Și acum e gestantă cu Vegas. O iapă frumoasă, o iapă altfel de iapă. Domnul Vasile, da. Viață bună aveți aici. Da, bă. Vă văd că sunteți rumeni în obraj. Hai, hai să te duc un pic, hai încoace. Hai. Epa, da, un pic. Nu a fost la afară. Nu așa se mișcă covalena, e greucă. În cât timp trebuie să faci? Așa. Mamă, nu mai are așa tare de mult. Două luni. Da, mai are două. Două luni și fată. Are, are. Dar ce mânzovut? Ce mânzovut ăsta? O iepucă l-am dat. E foarte important la iepele astea că-s mame bune. După ce fată, ridică mânjii, văzând cu ochii. Îți bune de lapte. Păi la mine anul ăsta mânzi nu s-au dus fără 3.000. Bune de lapte? Acolo a început la 3.000 de euro, la 6 luni de zile. Să ai noroc de bani. Că oricum tot în cai e băgat. Nu, nu se ligă. Dar pe cum? N-ai voie banii din cai să-i bagi acasă. E, dar n-a rezentat, n-a. Nici din ăsta nu mi-arată în România 10 bucăți. N-am zis una, dar vezi că n-arată. Tata România. Hop, hop, hop. Domnul Stelică. Da, zi, hop. Acum spunea domn Vasile că nu prea putem vedea negre ca astea. Și ce se întâmplă? Mai sunt, dar trebuie umblat. Nu găsești așa ni rapid. Am înțeles. Am auzit ce se întâmplă. Și din loc în loc. Domnul Loții, de-a lungul vieții, o cumpărat și i-o plăcut. Deci el nu a cumpărat ce o găsit. Și? Și? Sau este putere financiară, e altă socoteală. Cu bani mulți, eh? Da. Deci o cumpărat și i-o plăcut. I-o plăcut iapa asta, l-o întreba pe domnul Carol cât costă, poftim bani. Dar de obicei de la Carol o luată cam perechi. O lua și 4-5 odată, și perechi. Domnul Carol... Cai frumos are. Și-o avut. Nu ai oață. Tinere. Cum? Nu ai oață să o prezentăm frumos cu oața. Asta, Cristi. Cristi, asta e dintr-o iapă din care le-o vându-l a dorit. Cum? Asta era mânză tânără. Care e faza cu Dorin? De la Sara. Dă-i să-i pune oața asta. Pune oața frumos, că o poate prezenta.
Nu trebuie la ala ca nu ne trebuie nouă să fie coasă, știi, să fie maleabilă apa. Când o prezint. Oricum, tu ai prezentat-o pe ea, dar asta la altă neprezentată. Eu o țin șația, ce frumos. Auzi, o duci tu pe asta, te rog, în graș? Da. Du-o așa de gură în graș, du-o la locul ei, ca pe o prezint pe asta la după lume. Hai, lumea mea. E, pa, da, un pus. Nu pus asta la locul ei. Hai, da. Asta fac anul ăsta primul. Luna? Că te-am zis că nu i-a făta ăla prietenul tău. Hai. Care prieten? La din media. E! Care din Mediaș? Au fost ăla aici și cu tine. Sebi de la Mediaș. E, de la Sebi de la Mediaș. Oh, oh. Dacă e ăsta. Vic, tu-i Luna. Asta? Asta are mamă. Asta are mamă pe o sură din care a plecat la Dorin. Așa. Din surele alea. Așa. Am înțeles din din acolo. Tată cu Vegas. Uite ce o fizionomie din... Ia când trebuie să fete? Păi de la asta ai avut o herbă sară. Păi, dar asta are în urmă la 800, am mânza. De kilograme? 800, da. Cam așa. Uite, e mic. Dar uite și unde se vede. De unde? Dar nu vezi în viață că au așa lățime pe greabă în aici. Da, mă, așa are 50. Selică, nu-i ca în grăsuță, nu-i ca în grăsuță. Nu-i ca în grăsuță. E un pic, dar nu-i problemă că acum e gestată. Calul grea apa grasă. Niciodată nu fată mânz mare. Că e vacă grasă, că e iapă, care e putrădă de grasă, nu fată mânz mare. Am înțeles. Dar să nu fie făcută grasă în 3 luni. Dumnealui a făcut-o așa într-un an de zile. Mai ea mi-a. O să fie o mânz normal, dar când fată pe are ugeri, are de tăche. Și are și strat de unde să aibă lactație. Stai că și acum e pucă, trebuie să cum fete. Doamne, dă să-ți fete mânz. Că hărbă sară au făcut. Hărbă sară. Tu l-ai dus, primul hărbă sară el a dus. Aha. De la el. A, deci, Stelica l-a dus. Stelică, da, da. Lua 4.000 de euro, Stelică. După mâna mea, aveți ce și e să râdă. E, da, păi, da. Îi râsul lui, oare? Stelică, e vorba de armăsarul sur, așa care l-ai avut acum ultima dată. Și pe celălalt mi l-a mușcat. Cine? Hidra. Cine? Sunt între ale două, de aia n-am funii căstăți legate în două părți. Da, da. Știi? Foarte fain. Stelică, surul tău la mare din apa asta e? Nu surul meu, am avut un mânz mare care l-am dat la Gabi Bâzgan. Gata, mânzul gata. Mânzul și l-am dat la Gabi Bâzgan. Bani hârmă sara. Da, da. Nu, Luna. Nu, nu, să ne mai bucurăm de ea. Să ne mai bucurăm de ea. Nu păzim. Filmarea asta nu păzim. Că doar, că doar am pornit de dimineață, domn Stelică, nu? Exact, nu păzim filmare. Așa. Hai să vad Alin de la Italia. Turic. Alin? Da. Alin și alți prieteni de-a noștri de la străinătate. Așa, așa. Cărora li-i dor de casă, mă gândesc. Li-i dor de casă și pentru ei să... Să fie un mic episod. Da. Mințenia pământ. O secvență din România. Da, ce e foarte important la apa asta, uite ce pachet are de mult la piept. Vezi-o? Asta n-are, Fii atent, eu numai dacă... Stelică, eu numai trebuie dacă să mă aplec un pic... Uite-te acolo. Mă auzi, Stelică, eu numai trebuie să mă aplec un pic și să-mi dau drumul. No, direct asta, asta a venit tot de la domnul Carol, dumnealui, când a luat o lată câte câte patru. Dar dumnealui ce și-a ales? Aia vreau cu aia și cu aia cât costă, poftim banii. Fără negociere. Dacă este posibilitatea la buzunar, e altă treabă? Fără negociere, a? Te mă, îți dai seama. Ce să negociești pe asta? Domnul Loții, acum pe care scoatem, pe Vidra? Nu, aducă pestrele alea cu faine, un paranțele pune la iepe când le prezentăm pe ei. O, asta e diamant.
Iar pe asta se remarcă pentru o culoare care trebuie să o punem la tăsurii din lume, nu de la noi din țară. Aia ce înseamnă? Deci o nuanță e sur. Ce nu se duce niciodată? Nu se duce. Se duce la 12, 13 ani, 14 ani. Nici atunci. Dar numai la 7-8 ani. La 12, 13 ani cel mai fain. Asta numai la 7-8 ani dau florile. Nu am de bă! Ezt az egy kancámot nem bírom kihízlani. Da. Nincs ideje, benne a csikkal belőle. Ungare, greu de produs culoare asta. Deci formele astea mai sunt să le aibă, dar nuanța asta de culoare e greu de produs. Ei, dacă mă ajută Dumnezeu, știu una. Am văzut Vitale, îți ajută. Păr. Îți ajută că ești un bun. Da, domnul Vasile, v-ați îngrășat frumos. Păi, nu fumez, nu beau cafea. Vai, ce Cristi. Bine. V-ați lăsat? Cristi. Super. Aplomburi corecte la e. Dacă da. Zicem de copită, copită e copită, piciorul e picior. Capul e cap, ureche e ureche. Coma un pic e. Mamă, coma că stă pe boxă. Stă pe boxă. Da. No, hai. Da, un sânge în e. Stănică. Ăsta-mi face acum a patrălea mânz. Ia. Mânz, nu mânză, mânz? Mânză. Mânz, după mânz sau cum? Sofi, am Sofi. Am un hărmăsar, un hărmăsar ca Vegas. Sofia, câte le ai? Sofia, câte le ai? Al doilea. Sofia a fost al doilea? Da. Și... Mi-a rămas un angolă. Un angolă? Da. Și armăsarul, mânzul unde l-ați dat? Mânzul. Acolo unde am dat de la Regina și Iapa. Am dat la cineva 6 bucăți. Aici o să mă duc eu încolo cu Alin. Cu Alin când vine Alin în România. Sigur, dați grozav și stai că mai scot, lăsă-o afară o muzică de 5 luni. Să o vedem. Este adică nu rar, veche. De-abia aștept să o vedem. Voi lăsa la urmă afară, că l-am prins în boxă. Bun. Scoatem la urmă, cum ăsta. Aia să fie așa o... Să fie o surpriză. La 5 luni să știi că aia nu vezi surpriză. Oh. Oho. Ai, ai. Oho. Uite că e atent la minte. Oho. E găin. Oho. Are animale cu minți, pentru că 80% se ocupă dumnealui de ele. Și nu-și poate permite să aibă... Ce, vă aduc nebun? La ce să... Iep! Domnul Vasile. Hai la tata, hai la tăticu aici, hai la tăticu repede, ce face fetița mică și frumoasă? Zic, domnul Vasile, vreau să vă întreb că cum vă simțiți de când nu mai fumați? Foarte bine. Mai bine ca când... Bă, eu am fumat de la 7 ani. De la cât? De la 7 ani. De mic. Așa, și până... Clasa întâia, no, bine, n-am fumat cu pachetul atunci, câte un așa pe furiș. Așa. Pe furiș. Și până la ce vârstă? Până acum? 67. Și acum e de 5 ani să te-ai lăsat? Nu, de 5 ani, de un an. De 3 luni te-ai v-am lăsat. Am înțeles. Bun, cum... Dar nu beau nici cafea. Da, și bun, cum vă simțiți acum? Nu sunteți iritat sau nervos sau știu nu. Eu? Erați mai nervos înainte, așa-i? Si. Păi sigur. Am înțeles. Deci vă simțiți bine și mai treabă calm, bună. Așa. Așa. Avem un moment de respir acum pentru deliberare. Așa. Ne întoarcem. Bine. Asta nu a fost numai pe un calcus. Nu. La două epe punem de astea. Adele și alea de acolo din cui. Ține-le un pic, domnul Oțe, să arătăm aici. Că aici este. Cam acolo n-am tu. Lasă și aici. Uite da. Aici. Căpăstru. Ăsta e căpăstru normal, e un căpăstru de prezentare. Foarte frumos. Da, da. Pe are, ia, uite, are bucăți mupate. Oi, frumos. No. Deci astea ar fi căpeste de prezentare, da, că mergi, da. Mergi într-o expoziție cu o pereche de iepe, pui două căpeste pereche, îi pui o lesă. Acum. Nu le arunca jos, domnul Loții, că ăsta-s valută fondul. N-a arunca, domnul Loții, cum le arunc jos, domnul Loții? Da, ce sunt? Bă, omule, valută foarte, mă, asta... Măi, omule, m-au ținut ocazia să vadă, nu să pui pe cai. Și eu îmi dau de astea ca să stă de la Nistor Savu. Ăstea-s făcute de Nistor Savu. Domnul Nistor e... În Belgia. E un frate de-a nostru din România, român. De la Cugin. Așa? De la Cugin. Și cum îl găsește lumea pe domnul Savu? Nistor Savu. Pe Facebook? Da.
Da. Nu, de să-l contacteze și să comande de la un român. Să nu cumpere de la nemți. Și altceva, măi, nu aia. Ăsta 24 de caratita. Ăsta de unde se trage? Uite, domnul Savu. Ăsta s-a făcut în Belgia. Da, s-a făcut în Belgia, dar s-a făcut de un român. Îți aduci aminte când am făcut filmul? Îmi aduc. Ce ai făcut? Modelul ăsta de căpăstru a avut și jarul atunci pe el. Ăsta nu poate în România să le facă nimeni, că nu este feroneria. Așa ceva feronerie nu găsești cu cap de leu și cu șmecherii. Și gaică de alamă, ăstea se pot face. Dar feroneria asta... Da, dar are domnul Nistor, are... Da, mă, are chestii. Are un stil frumos, plăcut. Nu o scoatem. Așa e invers. Știu, dar o punem aici, Ani. Zăbelele alea le punem pe căpesele astea. Și astea pe alea, știi? Facem o prezentare, când scoatem două iepe și două, știi? Bun. Punem un pic și în cap la iepe. Bun. Dar astea sunt altceva, mă, deci feroneria nu se găsește, aici e beleaua și lucrătura fină. Da, are aici un pic, pune aici un pic cusătură, asta e cusătură manuală. Asta nu e cusătură de mașină, mă. Are. Nu. Manuală? Manuală, mă, cu mâna, ca o să tătătă manuală. Da, fii atent, îmi place, e o lucrătură frumoasă. Zabola asta. Uite aici cu socotel, cu treburi. Aici. Mhm. Amu, ce se întâmplă? Nu e toată lumea că-s scumpuță, nu? Bă, fii atent, stai să-ți explic o chestie. Și tu știi asta. Nu că nu sunt oameni cu bani. Dar nu de bani, nu, mă, din buzunarul. Nu e vorba de bani. E vorba că dacă iei ceva, să iei bun, că altfel tot te duci și tot iei. Și tot. Băi, ce ai bun trebuie plătit. Așa. Ăsta de vreo. 176 de euro au fost, vezi? Nu, stai un pic, ăsta din Italia. Verona l-am. Pe ăsta catalog. Dă-mi. Stai de catalog, Cristi, filmează. Da, fii atent, Selica. Asta deci e în două nuanțe. Loții Blaga nu că n-are, are, dar nu e așa... Da, auzi, ăsta e în două nuanțe. Ăsta e din inox. Ăla e din inox și ăla ca să nu facă spumă la gură. Așa, ta. Așa. Așa și altea lamă. Așa. Bună treabă. Este lucru bun la casa. Deci 170 de euro. Hai seama. 176 de euro a fost pe perete no, și perete asta. Asta nici să scot. No. Ia zic că nu-i chiar așa. Că peste și acolo mi-are hamurile. Nu, îmi place, mă, un stil de zăbăluțe asta. Asta nu-i de azi de să rupe, mă, Telică. Cum să se rupă? Când asta trage ea. Nu. Cum să se rupă, mă, el? Că stai tare, mă, îi pui calul în cul. Căpestre faine, nu? Fii atent. Modelul ăsta de căpestre, numai că aici de satul mare, le umple. Ai înțeles? Aha. Astea nu-s căpestre de pus în cap la un frizian sau un cal de sport. Ăstea scăpeste pentru cai grei. Sigur, e sport din talam. Nu. Cai grei, cai de banat. Lucru de artă, nu... No, frumoase. Deci, 400 de euro. Nu-i rău. Nu-i 400 de euro. 350. Da. Amândouă. Noi, hai să schimbăm că... Băi, eu nu mințesc, amândouă au fost 176. Am în două videoclipuri dacă suma asta. Am înțeles. Ce să... Sări că pun acolo cafea. Ne-a invitat domnul Vasile la o cafeluță. Păi bine, cafea și să reglezi că păstrul ăsta trebuie reglat un pe pus la punct. Când îl punem pe cap să apară 24 de carate, știi? Să apară 24 de carate, că păstrul e la Nistor Savu, am i-am pus zăbăluța. Eu montez aici, Anica, pe vreți să prezentăm iepele câte două perete. Aici ne prezintă un bici, nu știu, din Ungaria, l-ai luat sau din... Nu, tot din Italia. De la Verona. Ăsta e un bici de fibră cu care te prezinți într-o expoziție sau când ai calul la cordă sau știi? Da, asta e altceva. Asta mai mult. Și ăsta e o cravașă, ăsta e o cravașă pentru atenție. Domnul Stelică. Da. Domnul Stelică, ai vrut să spui ceva legat de o pereche de căpeste de astea? Pentru expoziție. Eu când le-am făcut, a mele, mi-am făcut cât e unul. Da. Dar la Alin Blaga nu-i se potrivea cât e unul, că el are cai perechi. Așa. Și atunci aș făcut o pereche de astea și au făcut patru de alea de grajd, îs și de grajd, dar mai mult îs de prezentare. Domnul Loții când duce patru ea pentru expoziție, cu alea căpestre le curăță, pune pe ele și știi cum zic? Da. Să se știe că e marca Blaga. Când ai văzut căpăstru în cap la cal, știi unde e calul. Ai un căpăstru de ala cu 20 de lei în cap la cal. Ala-i calul. Când ai un căpăstru de 100 de euro, deja... Am înțeles. Nu. Să bem o cafeluță bună și apoi să mergem să mai filmăm. Dacă tot filmez. Asta e pentru expoziție, dacă tot filmez. Opa! La iepuțele mele. Aha. Cu astea căpestre, domnul Loțiu, ce am văzut la Ardud. Ai făcut ele. Am fost și la voi, mi se pare. La Călăraș, așa ai? Da. Da.
de mine. Chiș Tomaș, doctor. Aici e palmaresul domnului Loții. Cum a fost pe la expoziții, încoace încolo, ce-o participat, ce-o foarte făcut. Frumoase și așteptăm să le fac, să mai facă expoziții. Domnul Loții, vrem să-ți cerem... Vreau să fac surpriză, nu vreau să fac nici la mine, nici la măsoacă. Ia, să se pună jos lângă tine. Din aur? Da. Tăt? Tăt. A nu tăt. Mai pun și cu ce una de aur. Am înțeles. Domn Vasile, nu luați un pic scaunul. Ăsta degeaba am adresat tăt. Am înțeles. Domn Vasile, nu luați un pic scaunul lângă, să vă puneți lângă Selică, că Selică vrea să vă întrebe ceva interesant. Uitați acolo. Da, nu-i poveste. Dar nu trebuie scaunul. Da, ce? Da, ca să fiți la nivelul domnul lui. Domnul Vasile, stai. Să fiți la nivelul lui. Cu scoală și... Domnul Vasile, ce părere... Să scoală el. Auzi, domnul Vasile, ce părere ai? Așa. Vrema mu, adică Cristinel, în calitate de cameraman, vrea să facă la Mihai Joarză, la Sibiu, o expoziție cu negri. Numai negri. Dar expoziție privată. Cine are armăsari negri, grei și semi-grei, numai negri, să se prezinte acolo. Apoi o fi 20, o fi 50, o fi 70, cât o fi, dar numai negri. Vasile, privată. Păi acum privată, pe domeniul Joarză, în fine. Da, și după aia, o perioadă de timp, să se facă o expoziție numai cu suri. La vreo lună de zile după, știi? Dar la expozițiile astea, deja bai ca un urg. Că n-ai voie să mergi acolo, că nu te bași în expoziție, mergi deoparte. Știi cum zic? Aici va fi numai cu negri. După aia, la vreo lună de zile, va fi numai cu suri. Da. Diferite vârste, diferite, dar să fie grei și semigrei, cu suri. La altă lună de zile, face cu murgi. Aia trebuie să facă la Brașov, cu murgi. Știi? Și să mai facă una cu șargi, ciocolatii, șargi, cu coamea de șargi. Aia la Sălaj, nu știu dacă la Sălaj, trebuie undeva între Timișoara și Alba. Timișoara, Arad, Alba, undeva trebuie gândit acolo locație, că acolo pe Banat o fă șargi. Adevărat, e înțelegi? Nu. Da. Dumneata, ce zici de chestia asta? Eu ce să zic, băi? E o idee bună, nu? Bună, se cum să... N-ai mere, dumneata. N-ai, la negri poate că te duci, dar nu așa cu drag. Dar când e cu suri... Eu și la negri mă duc. Când e cu suri la Vianu, să zic la Vianu, la Sibiu, să faci o expoziție de suri. 50 de suri, 70 de suri, 100... Știi? Păi nu merg cu drag acolo. Și apoi din 70 de suri cât se prezintă, să poate de face... No, ăla e gata, ăla e cel mai bun la etalonul, no, după ăla ne încadrăm cu restul. Știi cum zic? Da. Eu zic că e un lucru bun chestia asta. Sí. No. Pe viitor. Da. Și apoi după aia, cu iepe. După aia acolo pe toamnă vine iepele, ca pe iepele fată, domnul Loții se prezintă la expoziția cu sure. Când expoziția, no, vrem să vedem grele și semigrele sure. Cum se prezintă domnul Vasile Blaga, cum se prezintă cu surele pe România? Ca număr de sure și ca asta. E greu să vorbim, mai bine încheiem subiectul. Am înțeles. Dumnealui tare. Da, se prezintă bine. Păi mă, e undeva sus, acolo unde trebuie să fie. Am înțeles. O și dat bani, nu poți să zici că o decarta bani, o da bani, are bani mulți investiți acolo în grajd. Și în adăpost, și în animale. No, dar îi în divizia, acolo primele locuri, da. Sus. Mulți bani, mult sacrificiu, n-are timpul. Dar nu pot oricare, nu că nu sunt oameni cu bani, mă. Nu au cai în sânge, ca oameni cu bani mai sunt, dar nu sunt au cai, sânge. Nu au cai în sânge și nu-s dispuși să investească atâta în animale. Am înțeles. Deci dumnealui pe când vinde bunci... Nici nu întrebăm pe domnul Vasile cât s-a investit, că nebunie mare. Că nu spun. Că e nebunie mare. Într-adevăr. Ce ambiție și nebunie. Cristi, într-adevăr. Și piese... trebuie să-ți placă. Dacă nu-ți place, lasă-te de meseria asta. Într-adevăr, Cristi, piese scoate de calitate. Mânși tot timpul am văzut buni la dumnealui. Buni. Mânși tot timpul am văzut ce trebuie. Fii atent. S-o ales minus variante. 1 la 5 ani dacă se naște un pic mai... Acum o să vezi... Înțelegi? Acum o să vezi un mânzuț. Eu, de exemplu, pariez... Păi am văzut înainte că au ieșit afară până să ieși dumneavoastră. Ala, la una din surele perete. E la una din surele pereche, le prezentăm via pe lei imediat. Da. Eu, de exemplu, de la iapa mea, când am luat mânzul de la dumnealui, mânzul la 6 luni era cât mânsa, mă? Lipsă ceva avea din 500 de chile. Un mânz. Așa. Avea 8 luni, că era mânzul de vreme, făt, așa-i? Da. No, înțelegi? Iapa ce înseamnă? Să aibă uger, să ridice mânz, când îl fată, nu se-i dea cu piciorul, că sunt și de alea. Fată mânzul și îl lovește din prima de... Da, mânzul ca asta, la uger, care am aici ultimul liber între tăți cai. Păi graș. Și la Vegas să bagă? Nu să bagă la Vegas. La Vegas nu. Și dacă mă slibă, nu merge la Vegas. De la Iepe încolo. La Iepe să bagă și la așa Ungurești, încă să bagă așa în față. Și la măsa suge, la măsa coale. Da. Dar stă și pe boxă dacă îl închid. Cum e acum, nu, deja l-am învățat, știi?
că pe ăsta poți să pui pe cap de piciorul, e cu minte. Vai lume. Dă piciorul, poți spune că păstru, poți lega, poți face cu el ce vrea să vorbească, nu știu ce epucă. Dar e o epucă, n-ai văzut tu, dar păi de păr nu-ți vorbesc, de păr, ce-i păr pe ea. Deci dumnealui niciodată, eu așa eu cum vorbesc, din și-am văzut că la casa asta vin de câțiva ani, dumnealui nu mai calculează care-s cheltuielile și care-s veniturile. Contează că pasiunea la vârsta dumnealui și-o face la mare artă. Domnul Vasile, ce vârstă aveți acum? Deci, la 7. No. Mulțumesc. Deci pasiunea și-o face la mare artă, mânjii vinde pe preț, într-adevăr, că o lua bani bun pe mânj. Dar nu mai calculează cât până am băgat, ce-am făcut, ce-am cumpărat, că tot timpul banii îi bag în cai. Mai cumpără o iapă bună, mai face osta, mai face ceva, mai știi? Și cai ține, bă, atâta cal să-l ții la parametri. Păi să mănânci ăștia care adunte în tătă zoamă, mâncă cereale, mâncă tot ce trebuie, nu? Nu fâni și apă? Da. Culoarea sur e o culoare șmecheră și trebuie ținută cu pretenții. Nu poți nici pe să le dai că imediat i-ai terminat, trebuie să ai mare dibăcie în a-i alimenta. Ca să le dai și pentru păr. Să le păstrezi culoarea părul, să le faci tăche, să fie la stat. Am urmă să vezi păr la el la prima oară, am început să le iei părul jos. Domnul Lossi. M-am impresionat amunde luna mule, așa lată pe greabă, dar și deasă e la carne, aia din nimica să și paie dacă mâncă să tomnește, nu? Da, și pe gunoi trăiesc. E porcos. Aia trăi de la carne și pe ăsta, pe gunoi, dacă lăs și arunc eu fân afară cu gunoi, gunoi, dacă nu mănâncă de acolo, nu sloțe. Tu crede-mă. Așa zi jița lor. Ce-i dai mănâncă, nu-s pretențios. Nu-s pretențios, aia bine. De fapt, niciunul la mine nu am pretenții. Nu, dar tu... că nu mănâncă. Dar eu le schimb, eu nu le dau numai lucernă, dacă să mă înțelegi. Câteva zile lucernă, câteva zile trifoi, câteva zile trifoi sau pân din ăsta mai slab, mai rău, de tot felurile. Pe categorii, știi? Nu-i bine. Umpli cu proteină, dacă îl ții numai la ăsta. Pă... no, mere? Da. Hai să vedem. Hai să ne ducem la iapeta. Dar n-ai băut suc. Da, lăsați că... stai să spun. Nu, nu, că venim înapoi, când venim înapoi. Așa am zis ce a fost. Dar nu lăsați că... pe care le prezentăm acum? Da, următoarele două. Hai, luăm pe... da. Luăm la Vidra încoace. Pe Vidra luăm și pe... locomotiva. Locomotiva. Așa. Care o sondă și ceva. Hop, hop. Asta e Vidra. Asta e apa Vidra. E achiziție făcută de Alin anul trecut. Cât îi pare apa de când e la dumneata, domnul Oții? Are un an? Un an și ceva. No, așa se... domnul Oții, eu te iubesc și te apreciez. Da. Așa se prezintă un cal. A, nu, bine. Când, dar nu, la dumneata, și ce-i baiul? Când ai și cu ce? A, bine. Aici ai socoteala, când ai și cu ce? Știi? Astea-s făcute ediție limitată de Nistor Savu pentru Alin. Lui el le-a comandat cumva ca model ca ăsta ce să-i pui. Unicate. Da, da, da. No, hai epucă lui tata. Hai, mamă. Hai, Dana. Iepele-s grele acum și nu o mișcate pentru că afară aproape de 3 luni. Afară e așa cum e acum. Noroios. Știi? Să nu cadă iepele să se accidenteze. Deci a fost aici stelică. Deja altfel arată poza, Cristi. Da. Poți să faci cu aparatul și niște poze? Da, pot să fac. No, te rog. Stai așa, te rog să iei niște poze. Că ea tantă, gât, cap la apă. Stai așa, ține așa. Ține așa. Ia apă cu mince. Eu o să mă bag sub el unde vrei. Hai! Mă, hai întoarce și uite. Iepa! N-ai cum să nu pui. Hai mă, dar pot covice? Apă dreaptă! Auzi, când le-ai curățat la unghii?
Am deja vreo de o lună și ceva. Cu cine ați curățat? Cine vine cu Zoli la mine? Zoli? Dacă nu pui pe cine să pricepe... Vezi un capăt o chestie cum trebuie să arate în camera. Da. Ai mai făcut niște poze, te rog, două poze bune. Da, fac acum. Ai grozavă, ia, păi, fii atent, ia, mă bag sub el. Da, hai să vedem. Să vedem, domn Vasile. Hai cu piciorul acolo, mică, tata bagă picior. Așa, că nu mă vede. Cu minte. Și spate vrei. Cu minte, ia, pa, și de o minie. Na, hai. O aduc acum pe locomotiva. Am o aduce, mă, ia, pe cea mai grea din grad. Mai grea ca vidra. Ah, are vreo 1200. Și care e treaba, Cristi? E frică de mine. Nu de tine, că prestele astea sunt obloane. Și nu sunt învățate cu ele. Sunt învățate cu ele, sunt învățate să vadă tot în jurul lor, știi? Asta e locomotiva, mă, 60. Mai aici. E mai înaltă ca vidra. Dar nu este, bă, asta iapă de Timișoara, iapă. Asta e vagon de iapă. I-am pus căpăstrul ăla la alt. Am schimbă părul. Un pic mărit pus la punct. Trebuie să meargă albul ăsta. Trebuie să mă mut eu, mă, mai încolo un pic. Am schimbă părul. N-ai treabă tu cu nimica, mă. Că eu nu încape apa în imagine, mă. Am înțeles, ai altceva. Numai jumătate e putut-o, bă. Opa! Sălică! Tu știi ce ușor mi-a reas? Hai, da! Se bulldozer pe pământ, mă. Asta dacă te... Lasă așa. Păi mă, omule, e mai lungă ca mașina ta. Suri! Dana! Și tot nu-mi cape nimeni. Păi și la asta trei poze cu căpăstrul ăsta original. Și tot nu-mi cape nimeni, imagine, este lică. Păi mă, trei poze ți-am spus. Dana! Cu căpăstrul original. Fă, atentă și dă un pic mai încolo. Oh, mamă. Atât. Ăla-i. No, ține așa. Da, păi de 4 ani. Acum la prima fătare. Lasă așa. Cum a schimbă părul. Da. Ia să păsta un păr grozav. Epa. Cum o cheam pe locomotiva? Da. Cum? Dana. Și ce vârstă are? 4 ani. 4. La prima fătare. Da, mă, omule, e mare, mă, la 4 ani. Păi, da, băiapă. Bă, cine-i place soiul ăsta e grozav, dar ăsta așa de ușor mai are cum e de grea. E fine tare la gură și nu se poate coordona pentru oblonile. Aha. Ia patent. Să pe cât e mare, pe atâta e ușor. E cu minte, Băi, omule. Ce te cheme, Cristi? Eu nu mă chemă, dar asta e... Atâta, ține, așa. Păi de o minie, mă. Așa. Păi mai fă două, trei poze, să aibă domnul Savu. Stai așa. Nu-i, Dana. Dai cu minte. Bun, Selic. Ce-i, mă? No, vreau să mai aduce, că mai sunt, că încă patetea, încă n-am prezentat jumătate. Aha. Nu ești încă la jumătate. Asta e una dintre achiziții. Aha. Asta nu e la domnul Loții numai de 2 săptămâni, cam așa. Și deja a început să meargă părul jos. Bă, dar e nevoie de un pic de timp. Nevoie de un pic de timp să revină iapa. Îi trebuie un jumătate de an bun. Va fi o sură frumoasă. Cea mai frumoasă iapă. Ce e foarte important la ea acum, că are talie. Picioare curate, tot ce vrei. Și apoi, într-un jumătate de an, va fi o piesă cum trebuie să arate și cum trebuie să fie. Știi? De-aia fac acum filmare. No. Să vă arăt peste o jumătate. E ca să vedem evoluția. Când îl montez, hai da. Hai da.
Nu-mi place zapul aia. Hai, Dana! Zăbala e cam rigidă un pic în gură. Dar noi, la ea n-ar fi cazul de zăbală de asta, știi? Astea niște zăbele rigide din Italia. Zăbele cu cântar, normal, cam la armăsari. Strică ea pentru că aia aici ar prind eu. Uite ce de aici aia. Aia se duce. Ia, hai, ce stelică. Sau hai, că iese din asta. Ce zic eu la voi, că nu mă credeți. Oh, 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 oh. Ce zici, stelică? Iese? Epa! Mă, sistem la tip la gaunt. Foarte bine. Ochelarii. Una la mână e trecerea din grajd la lumină. Așa, așa. Asta, asta e ultima achiziție a lui domnul Blaga. Da. A făcut un schimb cu un prieten de-a nos, de aici din România. Nu, ăsta pe bani am cumpărat. Pe bani? Celălalt a făcut schimbul. Am înțeles. Da. Și am mai dat. Piesa asta se trage de la domnul Gyurkovics Loci, de la Popa. De la Ungaria? Da. Da. De la Gyurkovics Loci și imediat o să-i dăm la domnul Blaga să-și facă o poză, pentru că poze cu iepe de astea, numai ficiorul lui Gyurkovics mai poate să-și facă în ziua de azi. Popico, să-i faci și o poză, te rog. Lasă așa. Comă! Mă dă un pic după aia să miște un pic. Iepa mea fi! Ai povrat la domnul Gyurkovics? Am fost cu Alin Blaga. Tot cu Alin Blaga am fost în 2017-2018. Atunci când ați fost... Când domnul Iuni, da. Când a dus el surul ăla la mare. Când exact, a dus surii, pe Boino. Când l-a luat pe Boino că fă-te rog o poză. Mai are omul cai. Fă-te rog o poză, aia te întreb acum. Fă o poză, că e un moment așa de poze. Domnul Loci, du-o și dumneavoastră un pic, te rog. Că ia pe foarte cu minte. Să văd și eu cum arată ea. Mai are domnul Gyurkovics, mai are, șaicai. Mai are fiul dânsului, că dumnealui nu mai e. Am înțeles. Fiul dânsului are, da. E altfel de apă, mă. E altfel de apă. În Ungaria, la Gyurkovics, nu prea suflă mult, nu, da. Da, da. Da, da. Hop, hop, hop. Aba, mă. Ok, la, bă. Au! Capul barbi! Hai la! Asta nu are Cristi împerecheată cu Vegas. Nu are cum să nu dea ceva bun. Fii atent, o ia, fii atent, e apă lungă, frumoasă. O ia pe lungă, o ia pe... Cum? O fă doctorul acei? Da. Și o să te ocupi ea să o montezi, așa, ai? Asi. Aha. Iep! Mai adă o dată, Stelică! Hai, ba, un pic, bă! Numai cu treabă bună, nu trebuie aparte. Nu trebuie foarte tare. Hop, hop, hai! Ne place, e o stare de disconfort. Ochelarii ăștia? Vă prea astea cu obloane. Până se învață cu ele? Da, în general îți la cai cu probleme. Cai care sunt încăpățânați, știi? Sau îți scoți la șosea și să nu vadă exact, pilul? Exact, nu. Și la șosea, lasă, uite ce piept are, ce... Nu învăța. Poziție, ce rânduie. O, mamă. O, bă, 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 bă,
Exact cum haina schimbă omul, da, aspectul fizic, așa și un căpăstru de ăsta, parcă e animalul foarte frumos. Dar când îi pui un accesoriu ăsta altfel, știi? Îl scoate și mai frumos, da, îl scoate și mai mult în valoare. Hai și scoate că mai suntem, că mai suntem. Grozavă ea! Asta e apă românească, Alin, ăsta la Cristi. Foarte frumoasă. Numai nu, dacă bici un pic, că trebuie să mai reglez căpăstru. Hai măi, sunt lucruri foarte trainice ăsta. Făcut de Nistor Savu. Da, miră. Niște lucruri foarte trainice. Hop, stai cu minte. Stai, mamă. Stai, mamă. Stai, mamă. Că cum îi țin ea pământul. Mă, dumneata, așa stai. Ce zici? Așa este că dacă dumneata umbli 90% din timp pe lângă ei. Mă bat în spate și cu tot. Da, da. Hai da să vă văd. Ține așa, ține așa. Stelică, ține un pic de rând. Atât, bun. Noi hai să vedem. Ia apă, na. Iapă. E chiar o duce în azil, așa. Contează mult și cum înțelege la animal, Cristi. Opa, opa! Stelica, să nu aduci peste mine. Că de trece prietena ta peste mine, e gata. Știi ce se întâmplă, mă? În sare căciula de pe cap. Cristi, știi care e baiul? Afară... Afară îi noroi mare. Ca la mine, ca păstător. Dar tu nu le poți da după afară, că are greghina, știi? Pe locuri, fiți gata. Poziții. Și cum zic? Frumoasă. Hai Samira. Ce vârstă are Samira? Ce vârstă are Samira? 2 ani. Samira, acum a schimbat, mă, la 3 la mare. 3 la. Hai. Hai Samira. Hai da. Yep. Yep. Mă ca uge zbiciu. E foarte frumoasă Samira. O Samira. Ai văzut ce animal cum își face e joc de la el? Dai seama? Și se simte bine? Frumoasă e apă, bună mânză. Că asta e mânză încă, nu e apă, e mânză. Mânză. Acum am o inoțată. Yep. Că asta se face. E perfect, Samira. Asta lipsit, că nu văd nimic. Că nu capă asta. Stelică ce face? Vrea să aducă pe cealaltă? Da.
Deci doriți să scoateți în pereche, așa-i? Aha. Dar nu trebuie. Tunde. Tunde o cheamă? Asta da. Tunde? Tunde. În română cum se zice tunde? Înger. Înger? Ce-o zis Alin când vine acasă? Dar nu știu. Când poate, așa-i? Ha, nu. Ha? Sigur. Vă surprinde, așa-i tot timpul cu câte o vinire acasă. Na. Eu n-aș bănui dacă a stat tot timpul acasă. V-ar place, așa-i? Ha, na. Foarte frumoasă. Ai grozavă. Aha. Aha. Puteți să mergeți către el. Mergeți, mergeți și după aia vă întoarceți după el. Asta e perechea, te-l. Ea are ujer, nu mare, Telica. Păi da, are mânză. Păi ai mânza? Da. Ce ujer are, vezi? Asta încă îți dau o iepe de Ungaria, produse la domnul Giurcovici. Așa. Lăsăm afară mânza, de piacică. Hai de piacică. Hai da, mă, covarță. Hai da. Ne, nu-ți fie frică. Vă puteți opri cu ea acolo? Dacă e grea asta, își pot asta fata mai repede. Mă duc în față. Stai așa, Selică, stai să mă muci un pic. Hai, poți să lega și împreună, nu-i problemă. Nu, dar să le prezentăm așa față în față și să vie și mânzuca să se vadă. Dar ce cum e mânzuca, Selică? Foarte frumoasă. Domnul Lauti, ține mai la distanță să vadă două capuri de cai pereche. Lăsați-o gură în gură. Plic! Maia! Bun, super, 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 super. Da, de-aia... Doamne, e pe adevărat! Selică, de-aia te iubește Cristi. Uite-te ce frumos ai știut tu prezenta. Păi nu mă, domnul Loți, cu mine împreună. Da, da. Piesele meritui a dumnealui de un an de zile. Eu îmi fac treaba și două minute. Păi nu-i tătuna? Nu. Ce-i să te barbirezi, să vii, mai să vii aici? Dar să-ți iei un an de zile o părere de care să arăt da. Așa? Da, oricum nu, ai pus-o uite, frumos. Uite, și mânzuca, stai să vie și mânzuca la pereche. La 5 luni de zile. Imediat. De la Vegas. Da, imediat. Fermosară pe Acheron. Da, e grozav frumos poeșarul. Imediat e cât iapa. Imediat e cât iapa. La distanță, la între picioare, stelică. Față, spate, de ce vrei. E pe le perechi. Dar s-o și dat Alin cu ele cu birja, nu? Sa. Am văzut, am văzut noi filmulețul. Așa, mă... S-o dat cu birja pe ele. Toarce un pic. Ia pe le perechi. Hop, tricou. A rămâzut ca un pic în casă. Hai măzucă pe ele. Ține-le dumneavoastră și pe amândouă. Să dau mânzuca mai în față. Dar-le! Surche vine mânza, nu neagră, bă, să nu creadă lumea că neagră. Asta surche. Nu, neagră, sură. Asta surche. Păr, păr, adevărat. Arată-ne, Selică, un pic unde, de unde îți dai seama că va fi sură. Uite, nu vezi spicuată, tătă. Spicu alb în păr. Păi și băiat. Domnul Loții, pare să-i, hai să-i întoarcem să meargă ele și încolo. Hai, cic-te-ne! Nu lampa! No! Nu are nimic! Opa! Maia! Asta mânzul! Eu m-am mutat de acolo că cum am văzut că sări lampa. Ia pe le peric. Și mânzul face creează probleme? Nu, nu creează nicio problemă, Selică. E mai jucăuș, nu? Ce o pițigă pe mamă sa? Ai altă, altceva. O pițigă pe mamă sa face tot felul de chestii. Ghidușii, Selică. Da. Iepa. Hai.
Mă, îmi place că... Îmi place că e acceptată, mă. De toată echipa. Da. Păi n-au știut ce domnul Lotin. Păi n-au știut ce că pus pe grajdu. O iubesc, stăte. Acum s-a fătaie pe leghinou amândouă? Da. Gestante. Acum amândouă. Cu ce armă sar? Cu Vegas. Cu Vegas. Bun. No, fii atent cum s-a frecat căpuțul de, de mânz. De cam ăsta mânza, de ca la 5 de metri. Ce este pe cel mai tare cupet din satul mare Bihor și Maramureș. Stai să vină numai așa ușor pe portă. Da, și pe el. Stai că vine el aici. Se vezi casca și tăte. Are cască? În ureche? Ia eu mă, fă-l direct, bagă pe el, că nu-l mai prins. Da, hai, da aici. Că ăsta e o pasăre scumpă din comorile Egiptului, numai mă-i rușine să n-apară pe live. Cum să-i fie rușine? Că tot timpul apare pe live. La Modern Zoli. Iar tururile numai pe la noi, pe la Cluj le dă. Hai da, domnul Zoli mai aproape. Salut. Bună ziua, domnul Zoli. Așa. Ne bucurăm să te vedem sănătos. Și eu mă bucur că văd. Roma la lații. Roma la lații? Așa. Așa. Mânzul ăsta ne încurcă mult treburile. Nu ne încurcă nimic. Că-i mai zucău și mai nebădăios. Că vrea să sugă hrofă ăsta pe aia. Lasă să sugă. Domn Vasile. Oh, trig. Ăla-i. Ăla-i. Ce că la birtuțul din pădure băui două iepe sure. Dar numai domnul Loțil, blaga mă, dacă s-apucă de băut, mai poate face chestia asta. Să margă cu iepele la căruță în Valea Vinului. Așa? Și într-o săptămână să le bea etăchi acolo. Da, nu, eu nu văd. Nu pot să-mi... Am ăla de casă. Eu nu mi-l-aș putea imagina. Eu mi-am băut rația. Eu am făcut o glumă de bun gust. Da. La mea lui sunt bani să bea pe bani dacă vrea. Stelica. Numai că iepele sure s-a ca să poți face zicala. Da, auzi la mine? Zi. Eu mi-am băut rația. Te-ai băut? Oi. Nu te trebuie. Că nu. Foarte frumoase. Hai să ne băgăm la loc. Du-te. Vezi că știe să meargă. Vegas. Armăsarul Vegas. El e un pic atent cu zăbăluța asta. Wow! Corrado Catani! Ri! Poate pe ești aflare. Wow! Ia la 1,20 m. Vegas, da. Arată mai bine ca înainte. Ăsta e pepinierul Ghesuri în curtea asta. Telică, armăsarul Vegas arată foarte, foarte bine. Da, pe armare gază. Epa! Pe, să vedem, fie umbla. Stelică! Stelică! Crezi că umbla unii le-mi fac un pic de tegal? Oh! Cine ai un lochie pe zolta când de-a luat ochii lor? Pe cel mai cuvinte tal și ușor de strunit. Hai, hai. Epa. Hai, da. Hop, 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 hop.
Delică, întrebare. Merge. Vă ziceau ăștia pe România că Delică și Ghintraban face Mercedes. Dar când duci de ață Mercedes, ce să mai faci din el? Asta am vrut să te întreb. Avion? Asta am vrut să te întreb pe tine că... Ziceau ăștia că Stelica și Ghintraban pune pe mașină emblemele și Mercedes rabatul. Dar dacă ai Mercedes de ață, ce să mai faci cu el? Vreau să te întreb, Stelica. Oh, Delică. Asta a fost negru prin 8 ani în viață. Am vrut să te întreb. Am vrut să te întreb, Delică, ceva. Da, zi. Mercedesul tău are și ABS-uri. Cam nu. Delică. De ce ești aici, ne, la primăvară? Afară. Văd eu, am încă părul de iarnă. Încă părul de iarnă. Ne mai grijă. Ce ai dat și de mâncare. Nu-i patinează împreajul. Fii atent, cât viu la dumneata de aici, cât viu la dumneata de aici încolo, numai cu căpostul ăsta îl prezentăm calul. Ăsta e un căpostul de prezentare. Ne, hop, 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 hop. Fii atent. Când numai la școală, la Viena, mai mărcai așa în lateral. Ia-ți, mă, ia-ți o poziție, mă, cum ești tu cu adevărat. Delică. Așa. Când au făcut virajul, au vibrat dalele sub mine. Un pept aici, uite un pept. Păi la Risto Savu niște poză să aibă cu un sur în viața asta. Ca și eu trebuie să aibă poză cu sur. Ai făcut? Da. Bun. 79 de poză trebuie să ai acolo. Pe vreo 6. Da. Palmă, ce sânge! Da. La 14 ani am mult pe 14 ani, 13 ani împlinit. Nici nu m-am gândit. Asta n-am știut. Și pun la muntă cu oricare caz de 3 ani. Că nu mă încheasă mai bine caz. Stelică, cu oricare caz de 3 ani pun la muntă, care mă încheasă mai mult? Așa, mai urgent. Auzi, domnul Loții! Zic ăștia pe-n țară că eu când prezint un cal, Ghintraban să-l fac Mercedes. Eh. Dar când ai Mercedes de astăzi, ce mai faci? Avion? Nu știu ce faci, helicopter. Păi, hai! Hai! Hai da! Hai să vă se filmează! Filme cu Corrado Catani! Hai da! Hai da! Hai da! Hop! Delică! Delică, întrebare! Da, zi! Mai aveți ceva de prezentat? Nu, nu mai avem! Domnul Loții, veniți un pic lângă domnul Stelică, vă rog, să zicem ceva de încheiere, dacă doriți. Să-i dea Dumnezeu sănătate la domnul Loții. Așa. Și la armăsarul meu. Domnul Loții e bucuria lui Alin. Hey. Și Alin bucuria lui tata lui. Așa. Auzi la mine. Să fie sănătoși! Iar măsar. Să aibă putere în continuare, să aibă cea mai tare matcă de suri din România. Și în restă te bun. E aici, matca, ne. Doamne, hai să mai facem una. Hai da. Epa, da. E.